A fost un task aseară în casa Mireasa și ați văzut că, deși au concurat băieții, supărarea a fost în casa fetelor și mai precis în persoana Mihaelei. Ea spunea că, de fapt, fetele au făcut fețe-fețe, nu s-au bucurat și s-a discutat mult în baie pe tema aceasta. La un moment dat a fost Iulia prezentă când a plecat, a dat nume Mihaela și a spus că despre ea era vorba și în live a spus Iulia că nu a simțit nevoia să o felicite și Andy a luat apărarea acesteia spunând că s-a văzut pe material faptul că toate fetele aveau cam aceeași față, nu era niciuna să fi sărit în sus de bucurie. Toate erau serioase și cu o față normală. Foarte multe discuții pe tema aceasta, până și în direct s-au difuzat din nou imagini cu fețele fetelor după aflarea câștigătorului și e clar un clinch acolo între Mihaela și Iulia.